Salutare tuturor și miau, miau, miau! Astăzi o să reacționăm la niște clipuri cu Jakey. Și între timp eu o să îmi iau idei de la alte videoclipuri pentru să desenez ceva. Să luăm pentru acasă, am venit să luăm mâncare pentru acasă, că nu livra, că e prea cald. Da, n-am noroc că nu au salata aia de vinete care o voiam eu. Eu, ce mai am auzit? Poftim, cum adică eu? Explică-te în momentul ăsta ce zici cu eu. Ridică-te, dar mofturos. Doamne, auzi la ea. N-am poftă de nimic. Mămânuțe, să-mi iau plăcintă cu ciocolată. Un tort, n-am chef. Cred că mi-au 2 salate sau și pe mâine una. Lucia, te-am dus la salată, ia și tu, uite, un hot dog, un sandwich, un burrito. Are de toate, nu-mi plac așa, nu mai cât de ele. Nu mai ai chef? Ok, Lucia, pierderea ta, eu mi-am luat astea și... schimb. Să știți ăștia. Salutare tuturor și pam pam pam! Un nou episod! Pentru cine știe ce mă joc astăzi, știe că o să fie un episod foarte distractiv pentru mine. Ok, acum pe bune, pentru cine nu știe despre ce este vorba, practic ăsta este episodul trecut. Dacă nu l-ai văzut, recomand să-l vezi pe ăsta întâi și după aceea continuă cu episodul ăsta. Ne jucăm un jocul de copaci și mă urăsc, la propriu. Sincer să vă zic, nu fac nimic ca să-mi strice starea, deci n-ai ce să mă mai spes. Și o să-mi pierd mințile, o să fac foarte urât, o să devin așa. Asta o să fiu la final de episod. Da, da. Așa că înainte de a continua v-aș ruga să lăsați un like. Știți foarte bine că cel mai șmecher merge link în descriere. Și acum să înceapă joaca. Începem de la început, bineînțeles. Haha, distracție maximă. Dar deja știu cât de cât traseul. Ok, uitați-vă cum arăt astăzi. Deja sunt nervos rău de tot, așa arăt eu practic, da. Și acum noi deja știm cum se joacă jocul ăsta. Așa că fiți atenți că o să trecem cu brio, ușor. Aici trage cu arma, da bă, da. Aici este copacul fake. Aici trage cineva, nu? A picat. Păleleu! Ok, bun, dar nu pot să dau cumva să joc de unde am rămas data trecută. Inventar. Ok, ce copacul ăsta? Ce? Ce, mă? Ce? Își bate joc de mine, v-am zis că își bate joc de mine jocul ăsta. Hai bă, las-o încolo de treabă. Ok, bine, hai să mai checăm o dată. Treci, așa, bun. Acum pleacă. Ok, am luat checkpoint-ul, hai că mă descurc. Asta o să tragă, nu? Vai, ok, bun, am un cap de ou, așa este. Hai că mai țin minte cât de cât. Ăștia trag acum. Trage. Ce fac o maimuță? Ok, nu știu. Hai încă o dată, pentru că nu e atât de greu. Adică noi deja am trecut asta, deja trebuie să mă descurc cu minune. Deja știți și voi jocul. Cel mai tare mă știu de descriere. Cred că am zis deja asta, dar... Stați un pic că trece. Să fac ceva pe o aplicație. Da, mă. Se permite, desigur, la casă se permite totul. Mi-am făcut aici niște videoclipuri, dacă puteți să vă uitați, vă rog la ele. Stați că vă arăt canalul meu de YouTube. Așa. Sper să vă abonați, să vă urmăriți. Ia uitați. Astea sunt videoclipurile și astea așa. Și astea sunt cele mai vechi și am făcut câteva short-uri dacă vă place. Ia. Yay! 3 like-uri! Așa,
înapoi la desenat. Jocul ăsta mă face să-mi pierd mințile. Scuzați-mă că v-am întrerupt. Calm! Hai să continuăm. Astăzi vreau să termin acest episod. Vreau să... Mami, tati! Ok, deci vreau să termin astăzi jocul. Pleacă de acolo! Pleacă! Nu mă împușcă nimeni, nici Salamu, nici Pampamu. Hai, acum trebuie să fugim Costeniul, mă! Ok. Încep să-mi pierd speranța și viața și... Bă, ce? Și totul. Și fugi, că vin după mine copacii. Copaci mulți, roduri tot vin. Ce, mă? Ok, bun. Aici e foarte simplu. Jos, sus și o să vină unul din spate. Țineți-vă bine. Ia. Nu vine. Trebuie să vină unul din spate, așa știu. Ok, o să vină de pe scări, aia știu. Ce, mă? Hai că stăm bine. Bun. Care-i n-ai? Sincer să vă zic, nu fac nimic ca să-mi sincer starea, deci n-ai ce să mă mai super să... Ok, am uitat de tine. Măi, șobolanule, măi, șobolanule. Ok, bun. Oh my god! Crezi că sunt nebun? Eu cred că da. A descoperit Johnul țăranul America. Bun, bun, hai să continuăm. Deci, fără deci, că tu ce deci să mai deciui, mă, că deci în veci te dezveci. Dă bănuțul. Vreau, se împușcă toată lumea, vreau bănuțul. Ok, creierul meu a murit. Așa mă simt în ora de matematică. Și creierul meu a murit. Poți să mă duc? Bun. Aici vine unul din dreapta, ții minte de episodul trecut. Sunt prea bun, Alo, ceva aici? Alo? E greu. E gol! M-au mințit! Au zis că am creier, dar n-am! Ok, hai să fim fericiți. Am făcut destul de mult progres. Episodul trecut am ajuns și aici foarte greu. Acum eu cred că ne descurcăm de minune. O să mai pice unul, țineți-vă bine. Oh my god, ce m-am speriat! Stai un pic. Aici nu puteam trece de copacul. Uitați-vă. Fiți atenți. Ia. Bine, amu! Ce asta, mă? Ok. No. Bun. Aici am uitat trecută. Vă vine după mine. Vă-leu. Au, m-a ok, bun. Ăsta ne împinge jos. No. Am leșinat. Ok, calm, pentru că n-am murit. Trebuie doar să baituim copacul ăsta. Păi, un bănuț acolo, cum îl iau? Vedeți? Un bănuț acolo, vreau să le iau. Ok, data trecută aici ne-am oprit. Aici, dacă ți-ai minte. No. Vreau să mă joc cu cineva, nu vreau să mai mă joc singură. N-am prieteni. Dar vă am pe voi. Pe mine, mă cheamă Victoria și am o stă. Na.
M-am plictisit de moarte. Dar fac ca toți dragonii. Turu. Turu. Tu. Hohiov. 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 Ilove Kuromi. Adică îmi place de Kuromi. Stop, snap, and show it. Give me baby. I'm sentimenting. Kuromi. Nu vă întrebați de ce am scris așa Kuromi. Așa scriu eu Kuromi. Kuromi. Snap. Ce bine stă cu rochia asta. And no think of me. Snap and you and me. Then this is crazy. A favorite honey. A cold maybe. Ah, pay me. And this is crazy. So give I wanna. So call me baby. Miau, miau, miau. Hai să vedem. Cine? Ferească Sfântul. Cine e ăsta? Urma e. Da, da. It's great. Oh, hey, I want it. So call me baby. Oh, mulțumesc. Să stai. Nap, nap, așa. So call me baby. Bă. Mai bine. Nu, băiat. Ce vrei? Îți mulțumesc foarte mult. Dacă vă pun unul în pușcă. Cred că mă duc înapoi. A. Come maybe, it's just maybe. Belcor. C-O-R-O-M-I. Kuromi. Așa îi scrie.
așa scriu eu, Coromi, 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 Coromi. Iai. Step up in the show. She coming, baby. Step and it's crazy. Boom! Ok, nu o să întreb. Coromă. Cum mă cheamă? Mă cheamă Kuromi. Că îmi place. Că o ador. Pe Kuromi, pe Kuromi, pe Kuromi, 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 Kuromi. Baby la money, baby la money, baby la money. Ce? Au!